sunt născut în 1952, 16 octombrie, am 67 de ani, lucrez de la 18 ani. Am lucrat pe la uzina Republica, făceam parte dintr-o echipă de producători mecanici, instalații electrice, sudură, mi-a făcut treaba, zic eu. Da. Chiar mă bucur că am prins aceste timpuri, chiar mă bucur foarte, foarte mult. Vedeți, și în ziua de astăzi sunt pensionar, doamne, am pensie mică, dar ai două mâini, două picioare. Companiile private te așteaptă. Activitatea mea mai mult se axează pe supravegherea clienților, să nu deranjeze pe ceilalți clienți, da? Să nu vină cu băuturi, să avem grijă de client să-și servească frumos meniul, să nu îi deranjeze. Să trăiți, domnul avocat! În momentul de față avem 38 de colegi care lucrează în restaurantele McDonald's și sunt și pensionari, că sunt foarte apreciați atât de către directorii de restaurant, dar și de către colegii din generațiile noi, care atunci când se angajează sunt un pic uimiți că găsesc în cadrul echipei nu doar colegi de vârsta lor, ci și părinți, bunici. Deci omul cu părul alb parcă are altă educație, nu? Exact ca în familie. Haideți să vă ajut, să vă ajut. Eu vă dați, am aici în total vreo 48-49 de ani de muncă. Am un trai decent, dar muncesc. Da, sigur. Păi stai și toată ziua cu telecomanda la televizor. Când compania McDonald's au nevoie. Păi e criză, este criză, e criza țării, de oameni. Poftiți? Plăcere, vă mai așteptăm pe la noi. De ce 20, 30 de lei și 35 de bani? Mi-am casat două de-astea în loc de... Ți-am casat două în loc de una? Da, mi-am casat de 2 ori pe... Atât? Dar astea de ce mi le scoți? Să le vedeți. Hai mă, mamă, fii serios, na. Ne confruntăm cu o problemă reală a forței de muncă. În acest moment avem pensionari, exact, nu i-am identificat, dar angajați peste 65 de ani, vârsta de pensionare, avem 7% dintre angajați. Zi-mi un nume, te rog. Ne ducem noi, sunt campanii de recrutare dedicate persoanelor aflate la final de carieră, pentru că nu se tem să-și murdărească mâinile, sunt de încredere, sunt active, buni colegi. Și atunci nu există decât puncte pozitive în a angaja pe cineva care e la final de carieră. Am stat acasă 2 ani, timp în care am simțit că nu mă pot acomoda cu... Mai am 5-10 zile până la... nu știu cum să spun, și aștept să mor, nu? Că altceva nu te mai poate bucura după pensie. Și m-am decis să depun niște CV-uri la diferite firme. Eu am fost asistent manager 20 de ani. Am acceptat, deși am fost asistent manager, am acceptat să lucrez la casă 1 an și 2 luni. Poftiți? Cu plăcere. Aici, la serviciul clienți, trebuie să știm, să îndrumăm toate raioanele din magazin, să îndrumăm unde să meargă, să facem retururile atunci când s-a greșit ceva. Prefer să stau aici. Chiar dacă aici uneori e greu, e mai greu, avem de-a face cu clienți diferiți, unii mai educați, unii mai puțin educați, ăsta e adevărul, dar eu deocamdată pot. Vin pentru că vreau, vin pentru că îmi place, vin pentru că chiar și acei bani pe care îi iau de aici tot mă ajută. Am plecat în Thailanda în excursie, plec în excursii, da, cu banii de aici mă ajută să văd lumea, să văd ce n-am văzut, îmi fac mici pofte, ghilimele așa.
de foarte multe ori mi s-a spus aici să-i las să lucreze, să mă duc acasă, că sunt în vârstă, și să-i las pe ei să vină tinerii să lucreze. Și am spus să vină. În clipa în care mă va înlocui un tânăr, eu am plecat. Vreau să-l văd. Nu. Dacă mă iau după ce ascult la televizor, aș putea spune că nu li se oferă ceea ce doresc, adică salariu mare. Este loc, sigur, pentru îmbunătățirea pachetului salarial și o spunem cu toată deschiderea, dar el trebuie să vină împreună cu o reducere a fiscalității pe muncă. Vorbim tot timpul de această productivitate, care nu este dată numai de salariul în sine raportat la cât muncește omul, e dată de cât te costă pe tine să operezi. Și dacă nu ai drumuri și logistica este foarte scumpă, pentru că, da, nu ai rute, nu ai autostrăzi, nu există sistem feroviar care să-ți permită logistica, este la un preț mare, apoi forța de muncă e necalificată, o califici, investiție mare, toate astea cresc costul global. Nu-ți convine. Nu-ți convine și atunci mai degrabă, da, investi în salarii dacă celelalte ar fi acoperite. Câți ani am? 4. E greu numai să nu. Da. Putea treci singuri atunci. E vremea lui Ceaușescu. Treci ajungem la nivelul în care nu lucrăm, nu refuzăm să mergem. Am avut tineri de 30-35 care au venit aici fără loc de muncă, fără niciun skill, ca să roști, fără nicio meserie și pe care m-am oferit. Nu există presiune, nu există normă. Doar rămâi învăț să faci meseria asta. Și a zis, nu mă văd făcând asta peste 10 ani. Și a renunțat. Dar zic, bun, și ce vrei să faci? Nu știu. Vin în schimb oameni trecuți de 55, 50, 50, 60, oameni care sunt în pensie anticipată și care au realizat că nu mai poate să stea acasă, pensia nu mai este suficient. Am om în birou care la 70 de ani învață calculator și îmi face contabilitatea primară. La 70 de ani, așa, uită, da, o face. În 2000 am făcut școala de calculator. Nu știu de ce nu mi-a trecut mie în cap să fac mai devreme, că era mai bine. Dar așa am învățat să lucrez pe el, așa am învățat să uita office, aia, că am trebuie să prinzi urechile. Dacă iei așa de la unul de la altul, e greu. Păi nu e bine să stai prea mult pe canapea. Nu e bine pentru sănătate, după o vârstă X. Adică ai fost obișnuit de lucrat și lucrul ăsta l-am văzut în Germania. Ei continuă să lucreze cât îi țin putere. Pentru că, totuși, chestia asta cu munca te întreține. Dacă după ce ai terminat serviciul, brusc te-ai oprit, că zici, de mâine stau cu burta la soare, starea sănătății se regredează. Munci până nu mai poți să vii a doua zi în cot. Câte lucru? Nu mai lucru. Dacă stai la o pensie pe nimic ca toată ce faci. Și așa dacă mai poți să mai te miști colo, mai lucrezi, mai poți. Ești așa 45 de ani, ăsta e al 46-lea. Mi-ajunge. Ne gândim și noi tot timpul ce vom face când chiar și oamenii care sunt la noi o să ajungă la 65, 66, 67. Cerem prea multe, vrem prea multe. Și asta este vina noastră ca angajatori. Trăim cu această dorință de a plăti puțin, de a crește marja de profit din diferența de salariu. Nu mai există. Marja de profit nu de acolo se face. Marja de profit se face din business. Se face din produsul pe care îl faci. Acolo este marja de profit. Unde ești tu inventiv, unde ești tu unic. Românii trebuie să înțeleagă că nu pot exista salarii mari fără muncă și antreprenorii sau angajatorii să înțeleagă că trebuie să plătim.